centru trebuie să verifici oricare credincios. Is he led by the Holy Spirit or this another spirit? Este condus de Duhul Sfânt sau acest alt duh? Paul mentions it in 2 Corinthians chapter 11. Pavel spune în 2 Corinteni capitolul 11. That's why as youngsters, de aceea ca oameni tineri, be careful. Ai grijă. It's a spiritual warfare. Este o luptă spirituală. Whether you like it or not, dacă îți place sau nu, there are spirits moving around ready to anoint you. Sunt duhuri care se plimbă în jurul nostru și sunt gata ca să ne facă ungere. There in India, one pastor came to our church. Acolo în India a venit un pastor la biserica noastră. And he started preaching. Și a început să predice. Start ask people lift up your hands. Și au cerut ca oamenii să ridice mâna sus. Everyone started worshiping God. Și toți au început ca să-L laude pe Dumnezeu. When they all lifted their hands, they all started shaking. Când toți au început să ridice mâna sus, au început să se scutere. Thank God we were able to discern it. Mulțumim lui Dumnezeu că am avut discernământul acesta. It was not the Holy Spirit. Nu era Duhul Sfânt. It was another spirit imitating the Holy Spirit. Era altul care imita pe Duhul Sfânt. We had to fight against that spirit. Noi trebuie să luptăm împotriva acestui duh. Pastor is a great ministry, lot of power, lot of shaking. Și pastorul era acolo și se părea că avea o lucrare mare și multă, cu multă putere. Immediately we sense something is wrong. Imediat am sensat că ceva era greșit. In the name of Jesus, we bind you. He fell on the floor. În numele lui Iisus te legăm și locul zău jos pe started rolling. Început să se răstogolească. The whole night we had to fight against that spirit to deliver him. Și toată noaptea trebuie să ne luptăm cu acest duh ca să-l eliberăm. See, God will not tolerate pride in his presence. Însă nu o să tolereze mândria în prezența lui. Even if I commit adultery? Chiar dacă o să comit adulter? If I'm asked forgiveness? Dacă eu cer iertare? God will forgive. Dumnezeu mă va ierta. But if pride comes in, dacă vine mândria, God will not give you an opportunity for forgiveness. Să nu se este această ocazie ca să te ierte. Be careful, spiritual pride doesn't come in. Ai grijă ca să nu intre în mântuirea spirituală. I travel around the world. Merg și călătoresc în lumea întreagă. God gives me the grace to minister. Dumnezeu îmi dă harul lui ca să merg și să vorbesc de cuvântul. So many times Satan is firing his thoughts. Așa de multe ori Satana vine și mă aruncă gândurile lui. You're a good preacher. Ești un pregător bun. You're a good teacher. Ești un învățător bun. You're traveling around the world. Mergi și călătorești în jurul lumii. I have to just entertain that thought and I'm gone. Trebuie să merg și să accept acest gând dacă fac felul, dacă fac așa, atunci o să fiu pierdut. Satan is not telling me to commit adultery. Satana nu vine și spune ca să merg și să vorbesc. How is he coming? Ce? Cum vine el? You're a good preacher. Ești un predicator așa de bun. What am I thinking? Și ce? What am I thinking? Și ce mă gândesc eu? Yeah. Dacă zic, oh, da. Praise the Lord. Lăudați să fie Domnul. I know how to preach. Știu cum se predic. You're gone. Atunci ești dus. And you know who takes over? Și știți cine vine și ia următorul lucrurile? That's the other spirit. Celălalt duh. I will preach. O să predic. I will teach. O să învăț. But I will manipulate this word. Dar o să manipulez acest cuvânt. And you will not know it. Și atunci, și tu nu o să știi despre acest lucru. You understand that? Înțelegeți acest lucru? It's a dangerous spiritual word. Este o lume spirituală foarte periculoasă. So as youngsters. Deci ca oameni tineri. It's my request. Este cerința mea. Check every spirit that comes. Verificați fiecare duh care vine. That day what happened in Chilliwack? Ziua aceea ce s-a întâmplat în Chilliwack. The spirit says Jesus loves you. Acest duh a zis, Iisus te iubește. Loves you. Te iubește și pe tine și pe tine. Și oamenii au început să plângă. It's not shouting. Nu țipa. All they're saying, Jesus loves you. Tot ce spunea era, Iisus te iubește, Iisus te iubește. People thought, it's the Holy Spirit. Oamenii au crezut că este Duhul Sfânt. It was not the Holy Spirit. Nu era Duhul Sfânt. The Spirit was making you emotional to deceive you. Acest Duh te făcea sentimental ca să te amăgească. He'll come in the church in the name of Jesus. O să vină în biserică în numele lui Iisus. Not in the name of Jesus Christ. Dar nu în numele lui Iisus Hristos.
one Jesus Christ. Este doar un singur Iisus Hristos. The Spirit will not say Jesus Christ, he will say, I am Jesus. N-o să zică Duhul, despre Duhul Iisus Hristos, o să zică doar, mă, sunt Iisus. Always be careful. Să ai foarte, să aveți foarte mare grijă. So just as you asked the question. Exact cum ați spus întrebarea. How will the church look? Cum o să arată biserica? Like Jesus. Ca Iisus. So why are we servants of God tough with you? De ce sunt noi ca slujitorul lui Dumnezeu să suntem așa de aspri cu voi? We are ready to wash your feet. Noi suntem gata să vă spunem picioare. We are there to serve you. Noi suntem acolo să vă servim. But we have a responsibility. Dar avem o responsabilitate. We are your servants. Noi suntem robii voștri. We will wash your feet. Noi vom spăla picioare. You don't wash our feet. Voi nu ne veți spăla picioarele noastre. We are there to wash your feet. Noi suntem acolo să vă spălăm picioarele voastre. But what we can do is, ce putem noi să facem este, teach you the word, învățăm cuvântul Domnului, cry for you, plânge pentru voi, tell you your mistakes, vă spune greșelile voastre, be humble, și să fiți smeriți. You know what Paul says? Știi ce zice Apostolul Pavel? I'm not going into those scriptures. He says, they submitted themselves to Jesus and to us. Ei s-au supus lui Isus și nouă. What does that mean? Ce înseamnă acest lucru? As youngsters, we need to submit to servants of God. Ca tineri trebuie să ne supunem celor servitorilor lui Dumnezeu. What am I telling the pastor? Ce-i spun la pastor? Pastor, you are my pastor. Pastorule, tu ești pastorul meu. Find any mistake in me. Dacă vezi ceva greșeală în mine, please feel free to correct me. Te rog să simți că ai libertatea ca să mă corectez. So that I can be like Jesus. Ca eu să pot să fiu ca Iisus. If you don't submit like that, dacă nu te supui așa, you know what happens? Știi ce o să se întâmple? I as a pastor. Eu ca un pastor. I know Alin there are mistakes. Știu că în Alin este greșel. I want to tell him. Eu vreau ca să spun. But he will not accept. Dar el nu o să accepte. I won't say. Și atunci nu o să-i spun. What happens? Ce o să întâmple? You will destroy yourself. Atunci voi să vă distrugeți. But if we have to tell you your mistakes. Dacă e ca noi să vă spunem greșelile voastre. We love you. Noi vă iubim. That's the reason we don't even take care of our families. We are taking care of you. De aceea de multe ori nu îngrijim de familia noastră așa cum ne îngrijim de voi. We many a times we don't eat stomach full of food, you know that? De multe ori nu mâncăm sau un stomac plin de mâncare, știți lucrul acesta? Sundays you come and you are sleeping. Duminica ați venit la adunare și ați stat dormit în adunare. Pastor cannot eat food. Și după aia pastorul nu poate să mănânce după aia. When you are sleeping in your house, the pastor is not sleeping. Când tu dormi în casa ta, pastorul nu dorme. Why? De ce? He has to give an account before the chief shepherd. Pentru că trebuie să dea socoteală înaintea pastorului suprem. Our work is over if I am dead or you are dead. Lucrul nostru se încheie când ori eu mori, noi murim sau voi muriți. I as a servant of God. Eu ca slujitor la Dumnezeu. I have submitted myself to servants of God. Eu m-am supus la alți slujitori la Dumnezeu. I go around the world. Merg în jurul lumii. I cannot say I am number one. Eu nu pot ca să zic, oh, eu nu sunt, trebuie să fiu supus sub nimeni. There are servants of God before whom I submit. Sunt slujitor la Dumnezeu sub care și eu vă supun. Why? De ce? I'm running around the world. Eu călătoresc în jurul lumii. Please feel free to correct me. Dacă vreți ceva să simțiți liber ca să mă corectați. So that my race is not in vain. Pentru că alergarea mea să nu fie zadar. Did Paul do it? A făcut acest lucru Apostol Pavel? He submitted himself to the apostles in Jerusalem. El s-a supus apostolilor din Ierusalim. He was a Pharisee. A fost un fariseu. Sanhedrin member. A fost un member of Sanhedrin. Member of Sanhedrin. Means in our language he is a senator. Deci în limba noastră înseamnă că el era un senator. He was of the tribe of Benjamin. Era din seminția lui Beniamin. He submitted before whom? Și el s-a supus sub cui? Who was Peter? Și cine era Petru? Fisherman. Pescar. Can you look at this great man kneeling before the fisherman? Puteți să uitați acest om mare cum merge și se îngenuchează înaintea unui pescar? The command for the Holy Communion was not given to these disciples, it was given to Paul. Acesta poruncă de cina nu era dată la un mare apostol, era... The commission for the Holy Communion was not given to the disciples, it was given to Paul. Yeah, deci,
Slujba aceasta despre cine nu era dată doar numai ucenicilor, era dată chiar la Apostolul Pavel. He is not saying I received from the disciples. He is saying I received it from the Lord. El nu zicea eu am primit acest lucru de la ucenici, am primit la Dumnezeu. The disciples were called by Jesus. Paul was called by straight from God. Deci acești ucenici au fost chemați spre Domnul Iisus, dar Pavel a fost chemat de Dumnezeu. But what does he do? Dar ce face el? Submitting to the apostles. Se supune la apostoli. Why? De ce? Please correct me. Și spune, mă rog, corectați-mă. Any mistakes I do? Dacă vreți o greșeală care fac? You have the right to correct me. Aveți dreptul ca să mă corectați. So that I may finish the race. Pentru ca eu să pot să mă gata alergare. In the same way, I request you also. În același fel, eu vă cer vouă. If you feel that there is something wrong in me. Dacă vedeți că este ceva greșit cu mine. As brothers and sisters of the Lord, feel free to correct. Ca frați și Hristos, să vă simțiți liberi ca să mă corectați. So that together we can help each other finish the race we have started. Ca fiecare să ne ajutăm ca să gătăm alergarea care am început-o. Our Lord is coming soon. Domnul nostru vine curând. So other few questions, I'll just give an answer. Doar alte câteva întrebări, o să dau răspunsul repede. When is regular service in the church and all kind of people come? Is the speaking tongues permitted if nobody translates Corinthians 14? See, that's where you have to understand. There are two tongues. Este întrebare la privire la vorbirea altă limbă, dacă este corect ca să vorbească toți oamenii la o dată în altă limbă. Poate sunt foarte multe persoane din mai multe feluri în biserică și de fapt zicea că trebuie să înțelegem că de fapt sunt două feluri de vorbire în alte limbi. One is unknown tongues. Una este vorbire în alte limbi. When I'm speaking in unknown tongues, it's me talking to God. Când vorbesc în limbi necunoscute, sunt eu care vorbesc cu Dumnezeu. No interpretation is required. Și nu este nevoie de cineva ca să interpreteze. It is for my own edification. Este doar numai pentru ca eu să mă zidesc. But there is the gift of tongues. Dar este darul. The gift of tongues is God speaking to man. Darul vorbirii în alte limbi este Dumnezeu vorbește cu oameni. For gift of tongues there is a gift of interpretation. Pentru acest dar este nevoie de un dar de tălmăcire. And if the gift of interpretation is not there, și dacă nu este acest dar de tălmăcire acolo, the gift of tongues should keep quiet. Atunci acesta la dar de vorbirii în alte limbi trebuie ca să nu vorbească. How do you know the difference between the two? Și cum știi diferența între aceste două? There is a tone difference and then you sense in the spirit that it is God talking. Este o diferență în ton și poți să simți în Duh că este Dumnezeu care vorbește. Because it is the Holy Spirit controlling. Pentru că este Duhul Sfânt care are control. Like the orchestra master, he will conduct everything smoothly. Ca cel conducător de orchestra, el este cel care va face toate lucrurile să meargă frumos. There is order in the church. Este ordine și real în biserică. So when the gift of tongues operates, și când darul de vorbire în alte limbi operează, automatically others silence down. Atunci toți ceilalți nu mai vorbesc. So when I am in the presence of God, deci când eu sunt în prezența lui Dumnezeu, I speak in tongues. Vorbesc în alte limbi. Because I am worshiping my God. Pentru că eu îi slujesc cu Dumnezeul meu. And for that no interpretation. Și pentru aceasta nu este nevoie de interpretare. It's me talking to God. Este eu care vorbesc cu Dumnezeu. But gift of tongues, it's God talking to man. Dar darul în vorbire în alte limbi este Dumnezeu care vorbește la om. And for that interpretation is a must. Acest lucru este nevoie de interpretare. And then, it's the Holy Spirit who has to lead. Și este Duhul Sfânt care trebuie să conducă. See, there is gift of prophecy. Este darul prorociei. Gift of tongues. Darul vorbirii în alte limbi. Interpretation. Și darul tălmăcirii. Check everything according to the Word. Verifică toate aceste lucruri potrivit cu Biblia. You just can't believe every prophecy. Nu poți să crezi oricare prorocie. You cannot believe every unknown tongue. Nu poți ca să crezi oricare vorbire în altă limbă. Satan also talks excellent unknown tongue. Satana vorbește, poate să vorbească într-un mod excelent în altă limbă. That's why we as pastors, we also come. When you are speaking in unknown tongues, we are also. Is it Holy Spirit or someone else talking? Deci și noi ca pastor, când alții vorbesc în altă limbă, venim, stăm în ei și simțim în Duh. Este Duhul Sfânt care vorbește sau altă limbă? Why? De ce? Another spirit might be trying to come into the church. Pentru că altul poate că cearcă ca să intre în biserică. So we have to be on the guard. Deci noi trebuie să avem grijă. For a better understanding how we can better understand when we read the Bible, can you please give us some personal experience? Simple thing. How do we
understand the Bible. Cum putem să înțelegem Biblia mai mult când o citim? I haven't